Nu, nu da bani. 5 lei costă benzina aici. Am intrat în Tajikistan și acolo este drapelul Ungariei. Frumos! Frumos aici. Nu cred, prieten, nu cred că trebuie să pornesc încălzirea în mașoane și azi dimineața a fost 34 de grade. Nu cred. De tunel. Bravo, mă! Bravo, mă! Bravo! Senzația este urâtă de tot. Urâtă de tot și nu te simți în siguranță. Ca aici, că te-ai dus jos, îți cântă popa Ultima Romanță. Hai, deci e incredibil orașul ăsta. Unde am venit noi? Bună dimineața, prieteni, de aici de la Hotel Sultan Palace, un hotel excepțional și foarte ieftin. Mulțumim pentru recepționer care ne-a chemat taxi, a mers încetul de acolo, iar o trimis taxi după noi. Este un adevărat gentleman. Da, și cam se termină acum cu hotelurile ăsta bune și ieftine. Acum o să stăm la cazări proaste și scumpe, fiindcă în Tajikistan, chiar dacă pare ciudat, cred că este cea mai săracă țară dintre stanuri, prețurile sunt mai sus și hoteluri de 2 stele găsesc la 50 de euro, dar nu avem ce face, fiindcă sunt puține și merg destul de mulți turiști pe Pamir. Acum noi mergem în Dushanbe, peste 50 de kilometri avem vama, intrăm în Tajikistan, rămâneți cu noi, iar avem emoții mari, fiindcă mâine vom începe accesiunea pe Pamir Highway, care va fi cel mai greu moment al aventurii expediției noastre, fiindcă o să avem 1000 de kilometri off-road, cu GS-ul meu foarte greu, o să văd cum fac față și plus se repară drumul. Ăsta va fi, cum au spus alți vlogger care au fost anul ăsta, cel mai greu acolo unde se repară drumul, fiindcă sunt noroi adânci, etc., etc., deci aventura continuă. Ieri am spus că s-ar putea să avem o modificare de traseu și foarte mulți ați întrebat ce este, deci ați fost fenomenal în comentarii. Mâine sper că vom putea dezvălui tot, așteptăm un răspuns și de la Motomus, de la prietenii mei, așteptăm mai multe răspunsuri, de aceea până ce nu este sigur nu putem să dezvăluim, dar în vlogul de mâine vă promitem. Haideți, urcați pe șaua de spate și pornim. Hello! Arbuda! România! America, Somalia! România! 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 Oh, România! BMW! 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 Mor! Zice să nu să pune pe o roată. Da, da. No, no. Thank you. Thank you. Nu, nu da bani. Bine, valorează un ban, dar gestul contează. Că 10.000 de bani a lor costă, cred că, 1 leu. Dar gestul contează. Spasiba! Doamne, fain aici în Uzbekistan. Păcat că circulă haotic, ca și noi acum. Dar îmi place foarte mult țara asta. We don't need a destination, let's go where the river's taking us. Over fields and through the country, letting go of everything but us. Over the rainbow. Prima alimentară aici în Uzbekistan. Vedeți și aici la benzină e negru pompa, deci nu e ca la noi că negru e diesel și trebuie să fiți foarte atenți că am văzut diesel verde ca și în Mauritania și puteți să pățiți. 5 lei costă benzina aici. Deci 5 lei. 1 euro este pe litru. E praf aici de... nu vezi. Sunt niște condiții venind de o oră jumate, 40 de kilometri, gândiți-vă.
Praful prafurilor aici. Ia, că nu vezi, aproape că nu vezi. Ne ridică mai bine. Și acolo este un semafor sau nu știu ce era. Ia, pus acolo. Nu știu de ce. E Bingistan. Ce groapă e acolo, ia. Uitați. Și vânt, și praf. Avem de tăte. Avem de tăte. Ca să fie aventura completă. Cred că dacă Kazahstanul a fost foarte lung și parcă nu trecea timpul, aici pot să spun în Uzbekistan a făcut puțini kilometri în tot atâta timp. Orașele mi-a plăcut aici în Uzbekistan, oamenii mi-a plăcut, prețurile mi-a plăcut, data viitoare trebuie venit cu avionul. Ăsta e așa la ieșirea în țară, cam ăsta pot să vă spun la prima strigare. Cu mașina, cu motocicleta e de evitat, numai dacă aveți răbdare multă, să veniți iarna, cum am venit noi cu Norbi, parcă nu e acea circulație mare, parcă nu se plimbă nici ei, probabil agricultura nu este atunci și sunt multe cauze din care atunci nu era așa trafic, dar așa vara. Salam alaikum. Prieten, am intrat în Tajikistan. Totul a fost ok, la uzbegi nu era nimeni. Două mașini am băgat în față, erau foarte politicoși, ne-au băgat, dar 2 ore ține, fiindcă, da, la uzbegi am ieșit în 30 de minute, la Tajik au fost foarte faini oamenii, dar îs mai răi ca spaniolii. Mañana. Deci nu erau mulți, dar trebuia să mergem să plătim 10 euro, am plătit pentru motociclete, pentru temporal import, deci am importat motocicleta oficială aici și atât. Am stat de povești cu oameni, cu șoferi de camion, ruși care duc benzină, au umblat prin Irak, Iran. A fost fain, nu trecut timpul, bine, am făcut activity, nu... Și cam atât. Suntem în Tajikistan. Din nou m-am adus aici după ce am fost cu Duster-ul, acum cu motocicletele și mergem spre Dushanbe. Încă nu avem internet, dar sper că mai încolo intre semnalul. Avem internet, dar nu este semnal. Apoi am văzut la vamă cu bicicletă. Au ce pedala, dacă de avem 5 ore până la Dushanbe, 250 de kilometri, ăștia au 5 zile. Respect maxim. Cine are așa mult timp, aici e și condiție fizică, evident, mai ales în Tajikistan aici între mulți, dar și aveau biciclete clasice, big respect. Ciao! Copiii cum ne salută peste tot. Da, acum vă arăt un orășel mai mare un pic. Avem internet Vodafone. M-am uitat rapid, am un abonament foarte mare, foarte tare la Vodafone și în afară de zona 6 am 20 de giga de internet. Și acum am verificat, Tajikistan este în zona 5, deci am 20 de giga de internet. Nu o să pot încărca vloguri, că un vlog este 20 de giga, dar măcar pot naviga. Deci deja e bine și am putut să trimit mesaj acasă, dar foarte bun funcționează Garmin-ul, ce am GPS-ul ăla de urmărire. Când am intrat în Tajikistan am avut semnal, dar am putut trimite celor de acasă că am intrat în Tajikistan, am ok, suntem ok, dar nu avem internet. Acum mă bucur că am, fiindcă, na. Și acolo este drapelul Ungariei, prieteni. Este drapelul Tajikistanului, dar seamănă exact ca și drapelul Ungariei, roșu, alb și verde, dar în mijloc are ceva, o stemă. Așa că bine ați venit în Ungaria, imediat ajungem la Budapesta. Aici e un fel de model nou de Daewoo Damas, nu știu ce mașini sunt astea. Chinezești, arată ca și Daewoo Damas, dar sunt chinezești. Și au pus stema de Chevrolet pe el să vadă că el are Damas. Deci Damasul e mai mare, un brand mai puternic aici.
Dacă dorești să achiziționezi echipamente și accesori moto, îți recomand motomus.ro. Aplicând codul de promoție NEO, vei beneficia automat de reducere. Tună, fulgeră, ne-am oprit să ne blocăm, dar zic, mă, tot încolo mergem, zice, opa, hai că poate ieșim din furtuna asta, dar bate vântul, ia ce furtună e. Ah! No, a lipsit furtuna! Bye bye! No, prieteni! Ha! Uitați cu plouă! Oho! Frumos! Frumos aici! În Tajikistan ne place! Stă apă pe drum! Oho! Ioi! De mult n-am mers în așa apă în Kazahstan. Ce ziceți? Dar nici nu văd că s-a udat interiorul căștii. Cred că am făcut greșeală, că am lăsat casca acolo pe oglindă. Pur și simplu stă apă pe drum. Mă întrebați de ce mergem, sperăm că ieșim de aici, că am uitat pe Maps, o să țină foarte mult. Oh, n-am pus scusa pe... Uai, cum stă apa, no, asta nici nu încetinește, bă! Ai, ce e aici, mama soare! Da, dar sperăm că ieșim, vedeți cum ne întoarcem. Aici e un munț. Nu cred că ieșim noi. De la 34 de grade, 33, a scăzut la 17. Asta n-ar fi o problemă, că e bine. M-a încetinit aici și ploaia. Dar mie mi s-a udat avizul în interior și nu pot să șterg, asta e problema, dar văd eu cumva. Trebuia să mă opresc să șterg casca în interior, a fost ud, cum ne-am îmbrăcat, am lăsat sub copac și a făcut greșeala să nu închid viziera, așa a stat casca, nici măgărușul. Și degeaba am șters cu mănușile, nu vedeam. Zic la apa, mă, trebuie să mă opresc, acum plouă, nu plouă, un minut, am văd pe uscată tot timpul și am șters, acum e ok. Foarte rău când ștergi, pe din afară cu mănușile, dar nu e ok, că na. No, ce faceți, mă?
O să mă mut aici în Tajikistan, Uzbekistan și vând claxoane. După ce mă duc în Dakar. Uite pe ăsta. N-au treabă. Noi ne grăbim. Ăștia n-au treabă. Nu cred, prieten, nu cred că trebuie să pornesc încălzirea în mașone și azi dimineața a fost 34 de grade. Nu cred. Ce schimbare! Deci gândiți-vă ce schimbare. Azi dimineața a pornit cu tricou, nici geaca n-am luat pe mine, fiindcă era canicula. Acum 18 grade, mai înainte au fost și 14 la un moment dat. 18 grade și trebuie să pornesc încălzirea în mașone, că tot iut mănușile. Că mi-a prins cu mănușa de iarnă, pe vară. N-am mai apucat, că am și mănuși care nu trece apă, dar n-am mai apucat să scot din geantă. Așa e în aventură, prieten fain. Asta e aventura în care ne-am băgat și mâine o să facem un anunț foarte important, că dorim să modificăm un pic în traseu spre binele nostru și spre binele vostru. Deci vrem să facem și mai lată treaba, nu mințim, că așa de bine ne simțim în aventură, că am zis încă 2-3 zile în plus vrem să facem și mai lată, dar așteptăm un răspuns de la partenerii noștri Motomus, fiindcă necesită o investiție mai mare și ne-au promis că încearcă să ne ajute, fiindcă ce dorim să facem ar fi unic, dar încă ne trebuie niște bănuți. Dar o zis prietenii mei de la Motomus, o pilă măcar o parte o să preluăm noi. I-a plăcut și lor ideea ce vrem să facem. Wow! Susținem. Cei de la Motomus tot timpul susțin aventurerii. De aceea și dacă vreți să cumpărați un produs și cu asta ne ajutați, dacă toți sunteți biker și vreți să cumpărați un produs, un costum, cum am eu de la Speedy sau cum are Olpa de la Ricea, vă recomand, sau orice, genți Motec, cum are Olpa, folosiți codul de NEO, credere, aveți reducere și Motomus merită, fiindcă i-am pus planul pe masă, uite ce aș vrea să facem, câțiva kilometri, mii de kilometri în plus, ce zici? Bă, suntem deschiși, dar mâine primim răspunsul. Și că mâine vedem dacă mai sun eu și acasă la firmă, văd ce buget pot să iau. Dacă putem suplimenta bugetul, atunci va fi ceva wow. Later. Ce defileu este aici, prieteni, ia! Uhu! Să spuneți că nu vă place, o să spuneți că nu e nicio verdeață, că știu că și acum 2 ani ăsta a spus, nu e nicio verdeață, că totul e maro. Credeți-vă că live arată altfel. Și eu când mă uitam la primele imagini de pe Pamir, zic, bă, ce e spectaculos, că e muntele ăla maro. Credeți-mă, când ești aici, e spectaculos. Deci ăsta trebuie văzut live, sau cine a fost și revede pe cameră înțelege. Deci unde intrăm acum? Oh, ce frumos! Uitați acolo, verde, contrastul ăsta acolo, ia niște pom fructiferi, ia pe nimic, pe munte. Wow! Wow! E ceva ieșit din comun. Spectaculoso! Place. Și ăsta, dar începutul, ăsta încă partea frumoasă, partea de asfalt până la Dușanbe, dar mâine, de fapt mâine, vom merge tot așa de off-road și mult mai îngust. Acolo orice greșeală costă. Și circulă camioane mari. Și noi mergem pe partea dreaptă. Aici o să fie muntele, cum vedeți exact aici. În dreapta o să fie râul, dar mult mai jos. Și când vine un camion din față, nu poți să te tragi la dreapta cum ar veni, că e riscul să pici o piatră să cazi. Așa fac de obicei motocicliștii, când vine un camion din față, faci semn și te bagi în stânga, lângă munte. Dacă venim noi acum din Tajikistan în Kyrgyzstan, dacă vii invers, e mai simplu. Pentru motociclist să mergi de aici e mai complicat un pic, e mai danger. Dar o să vedeți în vlogurile anterioare, dacă vă plac peisajele, vă place adrenalina, vă plac
vă place aventura, atunci abonați-vă pe canal și rămâneți aici că vin zile cu foarte multe chestii faine. E fascinant aici, într-adevăr, deja circulația este mai mare un pic, trebuie să fii atent. Tagigii mai tau curbele, dar e fermecător. Mă bate vântul când te duci după o stâncă și te prinde, uite, acum nu simți nimic, dar când te duci după o stâncă și te prinde, wow! Dar ce frumos e! Ceva magnific! Uata! Să rămână, am ajuns în Tajikistan. No? Merge? Opa! Merge! Nu știu ce să mai zic. Las camera să vă uitați, apoi nu știu, că nu mai am nimic de spus. Așa de frumos și așa de fain să vii pe aici față de cum a fost pe stepă, că nu mai am cuvinte. Acolo, în Ocirela de stepă, mi-a venit cuvintele. Aici am uit stânga, dreapta, jos, sus, în oglindă, că nu mai găsesc cuvintele. Merge, ho. S-a deschis lumea, prieten. S-a deschis lumea în Tajikistan. Wow! No, ăștia stânci deja, nu mai sunt unței amaro. Cum să mă uit și în sus și să iau curba, oare? Unde suntem? După atâta pustietate, Dumnezeule, dintr-o dată. Tu ești Dumnezeu sus care a creat tot. Deci asta nu se poate numai cu creație, așa frumos desenat. Cum se poate desena mai frumos? Mulțumim, Doamne, mulțumim! Tajik style, ia! Tajik style. Ai. Uțu! Du-te înapoi la capre, că acolo trebuie să faci ordine, nu te plimba tu. Aici. Uite măgărușul, el merge în față. Cine are cap? Sincer, nu mai știu unde urcăm, că de 20 de minute tot urcăm, abrupt. Ia deja tot e zăpadă. Nu știu la câți metri suntem, că nu mi-am setat așa să văd. GPS-ul de la BMW arată fain. Dar tot urcăm, deja urechile mi s-au înfundat că nu mai pot. Ia, camionul abia pot să meargă. Și am urcat la zăpadă. Ăla micu depășește pe ăla mare. Hai! Incredibil! Camionul chinezul, ăsta v-am spus. Nu se uită dacă vine cineva. El, de tunel. Ăsta din spate vine fără lumină. Cum așa a prins? Minunat! Tot urcăm. De tunel! Opa! Dar ce gaz este aici! Prieten!
Suntem în Death Tunnel, celebru tunel. Mersi că m-ai stropit. Nu pot să merg mai încet. Crazy. Bă, dar 3 lumini nu putea să puneți. Nu stau opriți, uite, bam! Căutați acest tunel. Găsiți foarte multe articole despre el. Acum cât de cât s-a modernizat. Deci lateral este nisip, cum s-a dat, nu știu, înghețat aici sau habar n-am, da? Prieten. Asta chiar că e de tunelii, groznic să vii aici. A venit cu mașina, când am trecut cu Dusterul, nu simți. Dar cu motocicleta ai senzația asta de... o să vă spun. Te sperii, că nu mă sperii, dar nu este plăcut. Hai să rămânem aici, că nu, hai să șterg camera, nu este, bă, bravo, mă! Bravo, mă! Bravo! Asta îi gândești într-o țară care este săracă, ai un partid care câte cât, știți, nu spun nimic, ia, mă, ia, ce faci? Ce faci? Ce faci? Și când ai pile, așa a fost în România. Ai pile, atunci mergi. Că ți se rupe în două. Aici e Tajikistanul acum. No, n-am crezut că așa de nasol va fi cu motorul aici. Deci e întunerică. Eu noroc că văd Polpar în față. Atât. Nu știu cât le dă camera, că camerele noastre mai focusează, mai bagă lumină, mai se autofocusează, dar acum motorul nu e plăcut. E o senzație, încercați odată în viață, trebuie, dar ajunge odată. Deci, domnul președinte al Tajikistanului, ați construit în capitală un SimCity. Aici nu putea să puneți 3 lumini. Înțeleg? Da, în fine. Ia, pe ăla, ia! No, vedeți, așa ceva în Europa nu vezi. Pentru cei nostalgici, pentru comunism, așa ceva nu vezi în Europa civilizată. Nici omenia de aici. Bine, sunt împiți ăștia care depășesc, dar oamenii sunt foarte calzi, dar necivilizați, hai să spunem așa. Până ăsta au crescut. Nu se termine tunelul ăsta. Spun încă o dată, când am venit cu Duster, am așteptat acest moment să intru în celebru Death Tunnel, tunelul morții. Nu a fost senzația asta. Și când am citit, vorbeam motocicliștii și Mihai Barbu și mulți că ai o senzație urâtă, am spus când am venit cu Duster, nu a fost urâtă, că n-am, da, motocicleta e urâtă. Și venit de vreo 3 km, nu știu cât ține, am uitat. Dar abia aștept să ies afară, ăsta e clar. Abia aștept să ies afară, mai ales că iară vine unul care te depășește. Cred că ăsta intenționat nu mai vreau să lumineze tunelul ăsta. Dar curge apa, el stă apa, ia!
Mi s-a aburit și, sau nu știu, s-a murdărit, că nu mi s-a aburit. O stropit aia, trebuie să deschid. Viziera. Toate stropiți. Prieten. Acum coborâm, mai înainte am urcat, acum merge camionul mai repede când coboară. Nu mai știu ce să zic. Tăia cablu. No, nu doresc să trăi senzația asta. Eu care am umblat la polul frigului, nu mi-e frică de nimic, nici aici nu mi-e frică, dar senzația este urâtă de tot. Urâtă de tot și nu te simți în siguranță. Și gălăgia care nu redă microfonul, că i-am tăiat foarte multe prin filtre, dar nu se termină tunelul ăsta. Și sunt gropi, ia! Ce gropă! Cine claxonează? Mai nu vom groapa. Ăsta e cel mai nasol, că nu vezi groapa, tot e ud, nu știu de unde curge apa înăuntru, dar curge. No, parcă, se vede lumina în capătul tunelului. Da, ieșim în sfârșit din acest nenorocit de tunel. Prieten, am trecut acum de celebrul de tunel în Tajikistan. Cine este aventurier știe de acest tunel și eu am citit foarte multe comentarii pe site-ul forumul motocicliștilor, spuneau că păi e oribil să treci pe de tunel și acum 2 ani jumate am trecut cu Duster-ul și am spus, mă, dar ce este oribil? Ce nu-i place la oameni că ei, acum am venit cu motocicleta, nu știu cât are, circa 6 km, dar este un tuneric, că degeaba ai lowrider, degeaba ai tot, fiindcă în fața ta merge o mașină, nu poți să pui lowrider, e plin cu apă, sunt gropi, ocolești gropile, ceea ce nu vezi, și după aceea vin alții și depășesc, sunt niște bombardieri. Deci cu motocicleta este crazy, nu mai doresc niciodată. Suntem la 2569 de metri, suntem mai sus decât cel mai mare munte din România și haideți să vedeți muntele cât de mare e. Am scăpat de acest nenorocit de tunel. Uitați aici pe Alpar, cu salvatorul nostru, cu Napoli. Cum ți-a plăcut de tunelul? A fost fain, a fost puțin întuneric și Grop. umed. Și grop. Este grop, da. Neașteptate. Și dacă noi suntem la 2569 de metri, cât am munții ăștia? 5000, sigur. E spectaculos și acolo este tunelul, ca să vedeți și voi. Și nu mai vreau să merg înapoi. Și aici este Elveția. Este magnific. Aici, când te-ai dus jos, îți cântă popa Ultima Romanță. Pentru ce plătim, mă? Pentru peisaj, cred că.
Aici e ceva plată, dar cu motocicletă nu trebuia să plătim, am ocolit. Acum nu putem ocoli, n-avem unde. Pe aici, pe interzis, bine. Ha! E bine cu motocicleta, dar cum trece înapoi? Uite așa. Așa. Uite că am trecut. Mai avem 11 km până la cazare și 22 de minute. Va fi mai aglomerat mai încolo. Suntem la intrarea în Dușanbe, în oraș. Aici pare frumos, dar foarte mare este poluarea. Dușanbe este chiar înconjurat de munți și se adună tot timpul poluarea aici înăuntru. Sunt 31 de grade, prieteni. Ați văzut, azi am avut și 14 grade. Și este cald, simți poluarea asta, e o năbușeală din asta. Și am văzut că de poimâine 40 și ceva de grade, spun aici, încă am prins bine. Hai să fim recunoscător Domnului că am venit cu 2 zile mai târziu. Și am crezut că e o rachetă asta roșu. De fapt, nu. Aici e stadionul. Oi. Ce fain e, domnule. Seamănă cu Bernabeu, numai mai mic, dar așa ai făcut. E că acum se construiește, încă nu e gata. Nu e acolo, Ringhi Spier. Ăștia de toate. Dușanbe. Blocuri mari. E un SimCity aici. Ăsta e polițist, bă. I-am furat statul acolo, zic, mă, se spune ceva, nu? Dai verde, de ce nu merg oamenii? Frumos. No, dragilor, spuneți voi, uitați ce curat, deci așa curățenie n-am văzut în niciun oraș, da, pot în Doha. Uitați ce curat e. Incredibil de curat e orașul. Foarte fain. Cum arată restul Tajikistanului și intri aici și nu știu unde să-l pui. Minunat, dar totuși am o presimțire că ăsta nu ne duce unde trebuie. GPS-ul ăsta, nu știu de ce. Nu știu de ce am așa o presimțire. Dar măcar vedem orașul și voi vedeți orașul. Măcar merită. Hai, deci incredibil orașul ăsta. Unde am venit noi? Unde am venit noi, prieteni? Câte taxi din ăsta Iura. Deci eu am văzut poze cu Dușanbe, am plimbat, dar seara ne-am plimbat. Dar nu cred că ne-am plimbat peste tot, că mi se pare că aici n-am fost. Ce răcoare aici între copaci. No, chiar aștept în comentarii să scrieți voi, să spuneți voi ce se întâmplă aici. Că nu mai știu.
Deci încă o dată vă repet că e bine să mă repet, eu n-am văzut așa oraș curat încă. Și Turkistan a fost curat. Sunt și în vest Europei multe orașe, în Elveția, dar ăsta e peste Elveția la curățenie. Peste, păi recent a fost în Elveția iarna. Și traficul e aglomerat, dar lumea aici, deja circul civilizat, sunt sute de mii de camere, păi tocmai de aceea. Dar aici e deja Kirghizistanul, ia. Deci vedeți, pe lângă orașele, pe lângă cum arată, ia. No. Zgârie nor și zgârie beton. E incredibil contrastul. Ce ziceți voi? Hello?